Bună ziua tuturor! Îmi amintesc când am început acest canal acum 1 an și jumătate și că încă din al 2-lea episod am vorbit despre această carte, Păcatele comise în timpul pandemiei de COVID-19, scrisă de Lucas 1710. Apropo, sunt bucuros să vă anunț că este disponibilă și în portugheză. Găsiți linkul în descrierea videoclipului. Reacția unor foști martori ai lui Jehova a fost violentă, numindu-ne conspiraționiști, antiștiință, criminali și folosind alte adjective pentru a ne discredita și a ne reduce la tăcere. De altfel, această experiență m-a făcut să scriu și să produc această piesă Exul Sectei, disponibilă în vreo 10 limbi, care era ceea ce este izbitor de adevărat și plăcut de ascultat. Este disponibilă pe toate platformele de muzică. În Statele Unite, senatorul Ron Paul, președintele Comisiei pentru Securitate Internă și Afaceri Guvernamentale, a organizat o audiere pentru a obține răspunsuri de la Anthony Fauci despre pandemia de COVID-19 pe 29 iulie, recent. Reamintesc că Anthony Fauci a fost consilierul lui Donald Trump în 2020 și 2021 și a condus statul către carantină, purtarea măștii, vaccinarea forțată, interzicerea hidroxiclorochinei. Și asta, evident, nu doar în Statele Unite, ci în întreaga lume. Vai de președintele țării care refuza să facă acest lucru, risca să moară. Și unii chiar au măit. Chiar dacă justiția nu a fost făcută până în prezent nici în lume pentru toate încălcările Constituțiilor ale țărilor, inclusiv faptul că propriul corp este inviolabil, cred că toți cei care vor vedea fragmentul pe care urmează să vi-l arăt, tradus din engleză de către software-ul meu, vor considera deja acest lucru un succes enorm. Toți provaxerii care au susținut obligațiile, fasciștii de serviciu care s-au apucat să-i condamne pe nevaccinați, vor putea acum să se pună în pielea lui Anthony Fauci și să înceapă să scrâșnească din dinți. Acest episod durează doar 9 minute. Rămâneți pe aproape pentru că v-am pregătit o surpriză. Voi repeta comentariile senatorului Johnson despre declarația dumneavoastră de deschidere, domnule președinte. Cred că a fost exact la obiect. Foarte, foarte bine făcut. Domnule Fauci, știți cine este David Scherter? La sfatul avocatului refuz respectos să răspund, invocând drepturile mele conform celui de-al 5-lea amendament al Constituției. Al 5-lea amendament al Constituției. Ce spune al 5-lea amendament al Constituției? La sfatul avocatului refuz respectos să răspund, invocând drepturile mele conform celui de-al 5-lea amendament al Constituției. Nu, doar vă întreb ce spune. La sfatul avocatului refuz respectos să răspund, invocând drepturile mele conform celui de-al 5-lea amendament al Constituției. O să dau Constituția asistentului meu, vă aduce la dumneavoastră ca să o aveți pentru referințe viitoare. Cred că este ceva ce fiecare american ar trebui să știe. Ce spune Constituția? Știți cine a scris al 5-lea amendament? La sfatul avocatului refuz respectos să răspund, invocând drepturile mele conform celui de-al 5-lea amendament al Constituției. Deci invocați un drept despre care nu știți cine l-a scris sau ce spune, corect? La sfatul avocatului refuz respectos să răspund, invocând drepturile mele conform celui de-al 5-lea amendament al Constituției. Wow! Bine, permiteți-mi să vă spun cine este David Scherter pentru public, pentru că a fost dat afară de președinte. Este un avocat penalist de mare profil. A reprezentat niște oameni cu adevărat importanți, cum ar fi senatorul Bob Menendez. Poate că acesta este cineva pe care colegii mei democrați, și-l amintesc, a luat lingouri de aur ca mită de la egipteni. Și există un articol aici, în Washington Free Beacon, care vorbește despre motivul pentru care ai angaja un tip ca David Scherter. Iar comentariul este, dacă ești într-o mare belea, pe el îl suni. Simți că e într-o mare belea? La sfatul avocatului refuz respectuos să răspund, bazându-mă pe drepturile mele conform celui de-al 5-lea amendament al Constituției. E clar că astăzi crezi că, într-un fel, ești mai presus de orice reproș. Cumva ai impresia că nu trebuie să fii tratat ca un american obișnuit.
Puteți să-mi faceți o favoare, cei din public, și să vă ridicați în picioare dacă, în timpul pandemiei de COVID, ați fost numiți rasiști pentru că ați numit virusul Wuhan sau virusul din China. Dacă ai crezut că regula de distanțare de 2 metri era o prostie totală, dacă ai considerat că vaccinul nu era ceva ce ar trebui să iei, dacă ți s-a părut revoltător modul în care a fost impusă politica măștilor, dacă ai fost concediat de la locul de muncă pentru că nu ai făcut vaccinul, inclusiv dacă ai fost militar, dacă ai crezut că închiderea școlilor a fost o prostie catastrofală și că, în acele vremuri, faptul că spuneai aceste lucruri te făcea cumva un om mai puțin valoros. Dr. Fauci, puteți să vă întoarceți și să vă uitați la oamenii din spatele dumneavoastră? Nu sunteți dispus să faceți asta? Nu este o întrebare. Nu este o întrebare pentru avocatul dumneavoastră. Nu este o întrebare. Este o rugăminte. Tot ce trebuie să faceți este să ridicați privirea de la avocații dumneavoastră și să vă uiteți la oamenii care au fost absolut umiliți pentru că au spus ceea ce acum știm că este adevărul. Nici măcar nu puteți să vă uitați la ei? Asta e o întrebare. Puteți să vă uitați la ei? Puteți să vă așezați, publicul. La sfatul avocatului refuz respectos să răspund, invocând drepturile mele conform celui de-al 5-lea amendament al Constituției. A fost o mamă din Ohio care, în plină pandemie de coronavirus, a decis să meargă la meciul de fotbal al fiului ei de la liceu. Nu ieșiseră prea mult din casă. Copiii învățaseră la școală, iar apoi școala a fost închisă. Nu prea au avut mare lucru de câștigat din acea educație. După cum știa orice părinte, învățarea la distanță nu era deloc învățare, dar era o seară de vineri. Fiul ei voia să meargă să-și vadă un prieten jucând fotbal, așa că au mers la stadion. Au stat singuri, departe de toți ceilalți, doar o mamă, un tată și câțiva copii. Nu au simțit că trebuie să poarte măști pentru că li se părea stupid, fiindcă erau afară. Toți locuiesc împreună. Nu erau aproape de nimeni. Domnule dr. Fauci, știți ce s-a întâmplat cu acea mamă și cu acea familie? Asta e o întrebare. La sfatul avocatului refuz respectuos să răspund, invocând drepturile mele conform celui de-al 5-lea amendament al Constituției. Au fost scoși cu forță afară din incinta acelui stadion mare și au fost imediat arestați. Aceste politici au fost implementate pentru că niște politicieni idioți au ascultat de cuvintele unui megaloman care era mai interesat să fie întâlnit o Kardashian decât de suferința poporului american. Iar acel cineva ești tu. Sfaturile tale pentru comunități ca aceea, pentru politicieni idioți care au impus acele reguli și au arestat acea mamă pentru că se uita la un meci de fotbal cu propria familie, afară. Când am aflat de acea poveste, mi-am spus, nu pot să stau deoparte și să privesc cum se întâmplă asta. Acum aproximativ 6 ani am decis să renunț la afacerile mele, să le vând pe toate, să candidez pentru o funcție publică, să candidez pentru Senatul Statelor Unite. Iată-mă acum 6 ani mai târziu stând în fața voastră și spunând, cine naiba ai crezut că ești ca să faci asta? Este o rușine totală ceea ce ai făcut acestei țări. Și dacă colegii mei democrați stau acolo și te apără, sper că alegătorii Statelor Unite ale Americii să urmărească imaginile cu fiecare dintre voi care îl lingușește pe un tip mai interesat să fie vedetă decât să salveze poporul american. Îmi voi face o misiune din a mă asigura că fiecare dintre acei republici democrați care au făcut asta va vedea acea secvență din nou și din nou și din nou. Pentru că să ateri, nu există nicio scuză pentru ceea ce ai făcut. Poate că ai avut o carieră de peste 50 de ani în serviciu public, dar ea se încheie într-o rușină totală și completă. Așa că permitem să-ți ofer ocazia să răspunzi la o întrebare.
Vei cere scuze? Doar să-ți ceri scuze față de oamenii pe care i-ai rănit prin acțiunile tale? Vei spune, ai demnitatea să spui pur și simplu că îți pare rău? La sfatul avocatului refuz respectuos să răspund invocând drepturile mele conform celui de-al 5-lea amendament al Constituției. Deci nu vei cere scuze membrilor armatei pe care Joe Biden i-a concediat sumar din armată pentru că nu au făcut vaccinul? La sfatul avocatului refuz respectuos să răspund invocând drepturile mele conform celui de-al 5-lea amendament al Constituției. Vei cere scuze proprietarilor de afaceri care și-au pierdut afacerile, și-au distrus viețile și nu-și vor reveni niciodată? La sfatul avocatului refuz respectuos să răspund invocând drepturile mele conform celui de-al 5-lea amendament al Constituției. Vei cere scuze mamelor care au fost nevoite să-și oblige copiii mici de 2, 3, 4 ani să poarte măști și pentru ce a însemnat asta și cum i-a traumatizat pe acei copii? La sfatul avocatului refuz respectuos să răspund invocând drepturile mele conform celui de-al 5-lea amendament al Constituției. Îți vei cere scuze membrilor familiilor celor care au murit pentru că au urmat sfatul tău și nu doar că au făcut primul vaccin, ci și cele 5-6 alte doze de rapel de care nu aveau nevoie? La sfatul avocatului refuz respectuos să răspund invocând drepturile mele conform celui de-al 5-lea amendament al Constituției. Îți vei cere scuze acelei mame din Ohio pentru că a fost arestată fiindcă a urmărit un meci de fotbal cu familia ei? La sfatul avocatului refuz respectuos să răspund invocând drepturile mele conform celui de-al 5-lea amendament al Constituției. Nu știai cine a scris al 5-lea amendament. E James Madison. A locuit în acest oraș. Nu pot decât să mă întreb ce ar crede el despre cineva ca tine, care invocă scrierile lui pentru a se ascunde de responsabilitatea pentru acțiunile pe care le-ai făcut. Nu e niciun secret de ce trebuie să angajezi cel mai mare avocat fără scrupule de pe planetă. Din cauza ceea ce ai făcut. Sper că îl plătești bine și sper că, într-un fel sau altul, undeva, cândva, vei răspunde pentru crimele tale. Deși acești oameni n-au fost încă judecați pentru atâtea victime, să-i vedem obligați să repete aceeași frază de 111 ori ne aduce o alinare. O astfel de încheiere a carierei e o răsplată justă, dar amară pentru Anthony Fauci. Totuși, acest genocid planetar a fost posibil doar prin obediența celor care s-au supus unui sistem corupt. Așa că mi-am imaginat o audiere similară cu membrii Colegiului Central. Asta am prevăzut noi împreună cu comitetul nostru judiciar. Dacă nu ați văzut încă, linkul este în descriere. Anthony Fauci a fost obligat de statul american să se prezinte la audiere. Noi nu avem această putere, dar poate că într-o zi se va întâmpla. Așadar, să ne imaginăm în această situație, eu sunt în locul senatorului Moreno, iar în fața mea se află David Splane. Să vedem cum ar arăta asta. Bună ziua, frate Splame! Ne-ai spus că, dacă facem acest vaccin, vom rămâne în țara celor vii folosind un verset din Biblie ca să ne manipulezi. O soră din grupul meu de predicare ți-a acordat încredere. Ea știa care este părerea mea despre vaccinare, dar nu am pus nicio presiune. Am lăsat-o să ia singură decizia. S-a vaccinat complet, așa cum ai recomandat tuturor pionierilor pentru a putea participa la instruieri. Știi ce i s-a întâmplat? Nu ne simțim stânjeniți când apar schimbări și nu trebuie să ne cerem scuze că nu am înțeles bine lucrurile în trecut. Înțelegem că așa procedează Jehova. Treptat, el dezvăluie lucrurile atunci când poporul său are nevoie de ele. Ci, de fapt, corpul de guvernare nu este nici inspirat, nici infailibil, deci se poate înșela în privința unor puncte doctrinare sau instrucțiuni organizatorice. Această soră a avut o primă boală invalidantă, care a împiedicat-o să asculte întrunirile chiar și stând acasă. Apoi, după următoarea doză, a făcut boala esofagului ciocan-picamer, care ar fi împiedicat-o să mănânce. Apoi, după următoarea doză, a murit,
O să-ți cer scuze față de cei 5 copii ai ei și față de cei 3 nepoți? Nu ne simțim stânjeniți când apar schimbări și nu trebuie să ne cerem scuze că nu am înțeles bine lucrurile în trecut. Începând din iulie 2021, v-ați îndepărtat de neutralitatea dumneavoastră în materie medicală. Poți să ne spui ce a produs această schimbare? Se poate că v-ați fi temut că ați pierde milioane de dolari dacă toți membrii Betelului nu ar fi fost vaccinați? Poți să ne spui de ce, brusc, începând din ianuarie 2022, nu ați mai vorbit despre vaccinare? Are vreo legătură acest lucru cu decizia Curții Supreme a Statelor Unite de a nu face vaccinul obligatoriu? Dacă sunteți cu adevărat reprezentanții lui Dumnezeu pe pământ, vă supuneți guvernului lumii sau lui Dumnezeu? Nu ne simțim stânjeniți când apar schimbări și nu trebuie să ne cerem scuze că nu am înțeles bine lucrurile în trecut. De ce ați impus tuturor fraților din întreaga lume, inclusiv copiilor lor, să poarte masca la întruniri cu 6 luni mai mult decât cereau autoritățile? Le cereți bătrânilor să se comporte ca niște capi, cerând chiar și persoanelor în vârstă să-și pună masca la loc dacă le-a coborât. Pe ce bază ați discriminat bătrânii și pionierii care nu erau complet vaccinați, refuzându-le accesul la sălile de instruire, deși toate obligațiile și restricțiile fuseseră ridicate de către guverne? Nu ne deranjează când apar schimbări și nu trebuie să ne cerem scuze că nu am înțeles bine lucrurile în trecut. Un bătrân din congregația mea, deja vaccinat, dar nu complet, s-a grăbit să-și completeze schema de vaccinare. A ajuns la spital din cauza unei pancreatite acute. O să-i prezinți scuzele tale? Nu ne deranjează când apar schimbări și nu trebuie să ne cerem scuze că nu am înțeles bine lucrurile în trecut. Tu și acoliții tăi ați dat ca exemplu surorile din Bulgaria care au luat locul de muncă al altor persoane nevaccinate. Știi dacă aceste surori mai sunt toate în lumea celor vii la 5 ani după? Sunt ele în viață pe pământ sau în cer? Crezi că ele mai au încredere în tine acum? Ai de gând să le despăgubești? Nu ne simțim stânjeniți când apar schimbări și nu trebuie să ne cerem scuze că nu am înțeles bine lucrurile în trecut. Și acea soră din congregația vecină care, împinsă de familia ei de martori, s-a hotărât să se vaccineze. A avut o reacție imediată, cu ochii injectați de sânge, o oboseală în tot corpul care a devenit cronică. Medicul ei i-a spus să nu mai facă sub nicio formă alte doze. Frații și surorile ei o considerau nebună, pentru că Jehova ceruse să se vaccineze. Membrii familiei ei continuau să pună presiune pe ea să facă și alte doze. Când am văzut asta, eram atunci bătrân și conștiința mea mi-a spus: de ce continui să susții niște oameni care participă la o crimă împotriva umanității? Și de atunci am preluat problema în propriile mâini și am făcut parte din comitetul care v-a excomunicat ulterior, precizând regulile pe care le-ați dat. Vei recunoaște că ați păcătuit folosindu-vă de vocabularul vostru în fața lui Dumnezeu, în fața fraților și surorilor voastre? Vei cere iertare cu umilință și vei face tot posibilul să repari răul pe care milioane de martori ai lui Jehova din întreaga lume l-au suferit? Nu ne simțim stânjeniți când apar schimbări și nu avem nevoie să ne cerem scuze că nu am înțeles bine lucrurile în trecut. Înțelegem că așa procedează Jehova. Treptat, el dezvăluie lucrurile atunci când poporul său are nevoie de ele. Și apoi, corpul de guvernare nu este nici inspirat, nici infailibil, deci se poate înșela în privința unor aspecte doctrinare și a unor instrucțiuni legate de organizare. Desigur, întrebările ar putea continua ore întregi. Îi invit pe toți să se analizeze și să se întrebe: care a fost rolul meu în acest genocid? Mi-am încălcat conștiința? O încalc și acum susținând acești criminali? Ce pot face chiar de acum pentru a încerca să repar răul pe care l-am provocat? Dacă acest genocid la scară planetară a fost posibil, a fost datorită celor obedienți. Dacă ascultăm fără să verificăm, suntem pierduți. Așadar, deconectați-vă de la mass media de propagandă, verificați lucrurile pe cont propriu, priviți ce se întâmplă în întreaga lume și implicați-vă activ în rezistență.